Salutări la toți și bine ați venit pe canalul Mario Ro. Astăzi o să ne jucăm o serie nouă, o să facem o serie nouă de Mastercraft și să dăm play, să facem o hartă nouă. Se va numi la fel ca canalul nostru, adică M-A-R-I-O și R-O, R-O. Mă vom pe survival și o să începem. Din World, Building Terrain. Eu nu cu engleza. Mi-a spawnat undeva lângă un deșert. Dar nu știu dacă să mergem cam prost. Cam prost. Nu sunt mulți copăcei. Dar cu acest skill este bine. Nici oi nu sunt. O oaie. Bine. Mă scuzați că am zis nici oi nu sunt, adică sunt oi. Una. Fie doar una. Că așa mai era pe o hartă de-a mea. Am găsit două oi lângă un deșert și după gata. Nu m-am mai găsit și a treia oaie. Pot să-mi fac pat. Așa mai întâmplă și din când poți să găsești iron și să poți să faci din oaie, poți să faci o lună. Este bine. Bine. Și acum o vaci, nu-i bine, nu-i bine, 3 vaci, ar trebui 3 oi să fie, și 3 și 4 porci, dar oi unde sunt oile, veniți încoa, oile, s-au ascuns oile, nu vor să fie omorâte de mine. Eu în primul episod o să mă plimb, o să-mi fac un pat, nu o să mă apuc de casă în primul episod. În primul episod o să încep eu să fac chestiile astea. Și nu știu dacă ați auzit de Mastercraft. Mastercraft este un fel de Minecraft. Dacă nu sunt toate itemele, la fel ca în Minecraft. Uite, piston nu este piston. Nu este. Și cam lăguiește că am vreo 3-4 hărți cu asta. Bine, două, gata, e băiatul. 3, bă, o, ce asta, bă? Face adunare de oi, gata, ședință de oi, gata, bă, ședință de oi albe. Două fete și două fete și un băiat, adică un băiat negru și două oi și două fete, adică două oi albe. Acum o să iau 2 de lemn ca să pot să scap de pat. Și acum după o să pot să... Acum o să iau o chefiară în primul episod. O să fac de 5, 6, 7 minute, cred. 7 minute cred că o să dureze acest episod. Nu o să fac nici lung. Am dat din mesa pe... Asta chestie. O să-mi rămână 2, 3 bucăți o să-mi rămână acum. Hai să încep să fac eu ce-mi trebuie. Crafting table. Un pat și gata. Nu mai e nimic al greu. Acum, uite, fiți atenți. Fac aici. Zam. Suc. Fac un pichet și iau piatră. Mă duc să iau piatră, că nu se poate. Este aici un pichet. Stai că mi-au și ala. Mi-au și ăsta. Crafting table, bine cu asta. Așa. Nu știu crafting table. Ce poate? Poate plecăm departe și nu mai găsim. Și plantăm aici una copacela, 2 copacela. Încă o oaie, dar nu mai am nevoie de ea, mai ales că e și neagră. Nu prea că mai găsesc cave-ul acela. Cave-ul. E cam rău. Răuț. Nu ca mine. Nu e bine deloc. Uitați, și lemn alb, adică sponge, cred că este, nu știu ce este, bărci, nu știu ce lemn este acesta. Dacă știți, voi scrieți în comentarii lemn din acela alb. Dacă ați avut vreodată Minecraft, ce bine! Suntem lângă o savană și la mijloc sunt și copaci de ăștia buni. Nu te încurci. Nu mai zici nimic, mă.
Și la sfârșitul episodului o să vă arăt seed-ul. O să vă arăt seed-ul, da? O să pun o pauză și după la sfârșit o să vă arăt seed-ul. Dacă sunteți și voi curioși de seed. Da? Și nu prea mai avem ce să mai facem, dar trebuie să luăm lemn, cable, da. Cum n-avem nimic ce să facem, trebuie să ne ducem să luăm foarte mult lemn. Adică nu lemn, piatră. Așa. Și nu cred că o să-l fac lung, cred că o să mai las un minut jumate. Jap. Pum, pam, pac, dum, bum. Și cam o să tac, cam trâncănesc un pic. Ok, am 16 bine. Și nu știu, cred că o să termin acest episod aici, cred. Nu, mai fac de vreo jumătate de minut. O să-mi fac unente. Hai să mai sparg aici de lemnul ăsta. Nu știu de mine. Stați. Deci mă chinuie eu cu crafting table-ul. Gata, fac un topor și gata. Luăm multe. Da, acum spar cu ăla lemnul. Spar cu parchetul. Nu mergem să zic la lemn. Făcut parchet. Că doar se pune pe jos, mai construiesc o casă din el. O să iau niște lemn, o să-mi fac unentele. O să le așez aici pe aici. Mi se blochează. Am luat aici niște lemn. Iau puțin, că zic, o să-mi trebuie asta. Fac. Dacă vă interesează și canalul lui Cristiuță, adică a postat și el, nu a postat și el, ieri a postat un videoclip cu car parking, cu mine. Puteți să, canalul lui se numește Cristi Rouță. Dacă vă interesează și pe voi, să vă abonați, să lăsați un like acolo și la el, că și probabil dacă a postat primul episod ieri, v-am zis. Și acum este foarte bine, deci facem aici una sabia, deci hai să aranjăm una topoara, una lopata, deci să vedem, pac și pe aia e pusă bine, spargem, băgăm aici crafting table-ul și cred că cam nu, și o să revin cu seed-ul dacă vă interesează și o să revin, ok? Uitați-vă și acesta este seed-ul 157505900. Cam acesta este seed-ul și cam acesta este episodul. Cred că o să mai postez mâine sau poimâine, dar să vă abonați, că și Cristiuță, și Cristi cred că o să posteze ori azi, ori mâine. Narek mi-a zis la școală că o să posteze o dată pe săptămână. Deci poate să posteze și o dată pe săptămână și de 3 ori pe săptămână, o dată pe zi. Deci cam acesta a fost episodul de Mastercraft. O să mai continui cu seria aceasta. Pa, pa!